Unul dintre obiectivele maltratate în vara asta de turiști a fost chiar Sfinxul. Aici a fost lansată și campania și la momentul acela am hotărât să îl îngrădim cu un gard de delimitare a perimetrului. Acum sunt convinsă că nu o să-i oprim chiar pe toți. Suntem conștienți cu toții de lucrul ăsta, dar măcar o parte cred că se vor simți cumva prost dacă sunt văzuți de partea cealaltă a gardului de delimitare. Alături de noi astăzi, în afară de Rom Silva, avem și trupa Zdob și Zdub. Lângă mine este chiar solistul trupei, Roman. Trupa a ales să sprijine campania de bun simț turistic cu ocazia turneului din România. Ei au făcut un efort și au venit astăzi alături de noi pentru a face și ei apel la toți cei din jur să păstrăm natura curată și să respectăm monumentele naturale. Suntem aici cu bucurie. Am venit special să susținem pe oamenii care nu se ocupă numai cu familie, cu viața, că avem destul distracții și trăim acum în lumea frumoasă. Avem confort, avem îmbrăcăminte, avem tot, dar trebuie să trăim mai conștient, că avem copii, trebuie să avem viitor. De aceea noi suntem aici și susținem pe oamenii care se ocupă cu natura, cu cultura și așa mai departe. Această acțiune constă în montarea unui gard care are rol atât de a asigura oarecare protecție și siguranță a vizitatorilor, practic pe a-l interzice să urce sus pe Sfinx, dar în egală măsură are rolul de a-i atenționa și de a-i, prin plăcuțele care sunt montate din loc în loc, de a le prezenta câteva reguli de vizitare specifice unui monolit de această dimensiune. Trebuie să ținem cont că el are înălțimea de 8 metri, deci practic escaladarea și un eveniment nefericit duce practic la urmări destul de dureroase, ca și să nu spunem altfel. Există un gard mai solid, să zicem, și totuși unul mai solid. Deci, succes credeți că va avea acțiune? Acțiunea, să știți că noi sperăm să aibă succes. Eu conduc administrația parcului de 16 ani. Eu cuantific un indicator care e un pic rușinos pentru noi ca cetățeni, dar este real. A scăzut aproape, a rămas o treime din volumul de gunoi. Deci ușor, ușor, pas cu pas se poate. Este foarte clar că el nu va înlocui deocamdată prezența rangerilor, prezența salvamontului și a jandarmeriei. Deci vom fi toți aici alături de el până intre în ambient și până turiștii vor ține cont de prezența și mesajul pe care îl reprezintă, dar noi sperăm să aibă un rezultat benefic pentru monolit în special și în general pentru aria protejată. Vă mulțumim, Rom Silva, pentru protejarea. Tot ce este frumos pe pământ e creat de natură, să știți. Nu de om, de natură. Și vrem să mulțumim munților Carpați pentru inspirație. Exact. Și să nu uităm că nesimțirea nu este biodegradabilă. Și da. Foarte important să nu
să nu lăsăm după noi gunoi pe munte, pe plaje, pentru că natura ne-a dat o frumusețe extraordinară și să fim turiști corecți și să iubim natura.